Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile pentru vineri, 5 iunie. Să știți că este o zi despre libertate, despre adevăr, despre grupuri mari de oameni, despre revolte, despre a face lucrurile diferit și despre a alege o nouă cale pentru a duce la bun sfârșit un anumit demers. Adică este o zi bună în care toată lumea o să fie mai dinamică, o să fie dornică, să fie liberă. Este o zi cu un aer așa de revoltă în general în lume, însă este o zi cu protecție divină. Este o zi în care spiritualitatea, etica, morala, principiile, toate astea să știți că ne pot ajuta foarte mult și de asemenea poate să fie și o zi de vineri cu lumea aici în care avem parte de o realizare, de o eliberare. Este și o zi cu un puternic impact karmic, de asemenea se pot finaliza anumite lucruri pe care le-am început și putem să găsim soluții pentru a le continua într-o altă manieră. Deci poate să fie și o zi de vineri în care, în general, în grupul de prieteni, în zona de online, vom vedea că oamenii vor fi mult mai curajoși să-și exprime punctul de vedere și de asemenea poate să fie și o zi de vineri în care mai pot exista și mici mari tensiuni acolo care pleacă de la valori care nu sunt comune, de la oarecare încăpățânare, însă eu zic că prin studiu, prin analiză, prin curiozitate, prin adevăr, da, uite, se pot rezolva diferite aspecte, da? Acum este ziua lui Venus, Venus e prin Rac, se apropie cu pași repede o conjuncție cu Jupiter în această zodie, deci eu zic că pe de o parte este o zi bună, pe de altă parte luna să știți că este încercuită malefic în ziua de vineri, deci e și una caldă și una rece și da, să știți că în general este o zi cu eliberări pentru toată lumea. Chiar și așa, încăpățânarea nu este bine susținută. Da? Poate să fie și o zi de vineri bună să lansăm ceva, să facem un anunț, poate să fie și o zi de vineri bună în care să luăm decizii privind și viitorul nostru. Da, și atenție pe posesivitate, dragilor, în ziua de vineri. Bineînțeles că tot ceea ce ține de ideea de prietenie, aici lucrurile să știți că se mai pot mai pot fi ceva mai dure, ca să zic așa. Da, trebuie să dau la pace cu motanul. Gata, am dat la pace. Ideea este că în ziua de vineri e și despre niște reguli, da? Pe care zic eu că poate ar fi bine să le și respectăm. Ia să vedem. Au ieșit multe mesaje. Și avem așa. Primul mesaj este carieră, deci poate să fie și o zi în care luăm decizii mari privind viitorul nostru profesional, sau poate să fie și o zi cu decizii care se iau într-un grup de oameni, undeva anume. Apoi avem o pisică, da, o persoană cu două fețe. Da, să știți că este și o zi de vineri în care multe lucruri pot ieși la suprafață, da, chiar dualitatea. Iar apoi avem curcanul, cineva se comportă într-un mod stupid, și avem o părere de rău în legătură cu o pierdere. Poate, uite, să fie și o zi de vineri în care în sfârșit ni se clarifică foarte multe aspecte, da? Fie în cercul de prieteni, fie privind viitorul nostru și aceste lucruri care se clarifică, zic eu că sunt de foarte mare ajutor. Da? Uite, avem aici o femeie tânără, a relaționat sau a comunicat cu o femeie mai tânără. Până la urmă, să știți că ziua de vineri ne cere să dăm un aer fresh așa tuturor proiectelor pe care le avem, ideilor, planurilor, adică ni se cere cumva să mai ascultăm și de persoanele care poate nu știu, poate au altfel de gândiri, da? Poate au o gândire de a ieși din cutie. Da? Mai mult decât atât, eu cred că ziua de vineri este despre foarte multe eliberări. Există, v-am spus, în aer, da, o senzație așa foarte puternică de revolt, da? De revoltă, despre a acționa diferit. Na, luna în Vărsător, conjunctă cu Pluto, sextil cu Neptun, sextil cu Saturn, trigon cu Soarele în Gemeni și quadratura cu Marte din Taur. Deci eu zic că e un moment bun să ieșim din niște tipare vechi. Venus, care guvernează ziua de vineri, e în Rac, se apropie de conjuncția cu Jupiter și poate, știu eu, e un moment în care ni se recomandă așa tuturor să ne deschidem către un nou mod de a aborda lucrurile și să mai lăsăm deoparte anumite principii de viață vechi, anumite idei, da, care sunt destul de învechite. Cam atât în mare parte. Vreau să vedem ce se întâmplă pentru fiecare zodie, așa că te invit să vezi ce se întâmplă pentru zodia și ascendentul tău pe aplicația mea sau pe site. Vă aștept cu mare drag acolo.
puteți să vizionați în liniște și pace și am vești mari și anume vă invit să actualizați aplicația atât pe Android cât și cei care aveți iPhone, da, am băgat funcții noi, merge mai bine, aveți notificări. În curând vă pregătim și alte surprize, așa că stați aproape, deci actualizați aplicația și aveți acolo tot felul de funcții noi. Am reparat micile erori care erau și acum nu mai este nicio problemă în partea aceasta de ședințe individuale. Vă puteți programa și ea a fost în mentenanță o perioadă. Așa că vă aștept cu drag. Bun, vă iubesc, vă îmbrățișez, vă mulțumesc că îmi sunteți alături și aveți link în primul comentariu, vă aștept pe aplicație sau pe site, dar aplicația nu uitați să o actualizați pentru că acum când noi discutăm, deja au fost acceptate acele variante. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc o zi de vineri cât mai frumoasă.